în caz de că nu aud prea bine sau ceva, pot să pot să Masca pe nas, domn profesor, dacă vorbește cu folosirea. Domnul este, doamnă, director. Domnul director, unde? Domnul Demician este conectat cu Zoom. Așa, domnul Codrean. Codrean este? Da. Suntem toți. Simplu, da? Zi-o stăță? Da. Stimați colegi, prin decizia Consiliului de Conducere a Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație, ANACEC și cercetare numărul 2 din 30 octombrie 2020, a fost format Consiliul Științific Specializat 10906701-39 la specialitatea 6701 Biotehnologie, Bio-Nanotehnologie, în următoarea componență. Subsenatul, președinte, Chiriac Tatiana, doctor în științe biologice și conferențial cercetător, secretar științific, Erhan Dumitru, doctor habilitat în științe biologice, profesor cercetător, membru a comisiei, Codreanu Svetlana, doctor în științe biologice, conferențial cercetător, membru, Chisăliță Oleg, doctor în științe biologice, conferențial cercetător, membru a comisiei și Ușmachiu Galina, doctor în habilitate în științe biologice, conferențial cercetător, membru a comisiei. Deci toți sunt prezenți, cu excepția doamnei Codreanu Svetlana, care este înregistrată online la ședința de azi, care este mixtă și prezența de fizică și și online a membrilor comisiei și la celor care vor să participe. În calitate de referență oficială ai tezii au fost confirmați Voloșiuc Leonid, doctor habilitat în științe biologice, profesor cercetător, și Cepoi Liliana, doctor în științe biologice, conferențiar cercetător. Toți membrii Consiliului Științific, specializați inclusiv doamna doctor conferențiar Codreanu, care este contactat pe regim online și cei doi referenți oficiali, sunt prezenți ca ședință. Propun în începe lucrul Consiliului. Vă rog să votați pro, contra, sau obținut, unanim. La ordine pe zi a ședinței de astăzi este susținerea publică a tezii de doctor în firmă controlul biologic al coleoptelelor curionoide extraordinar, dăunător ai culturilor agricole, care va fi prezentat pe către doamna Moldovan, Ana, în vederea obținerii titlului științific, doctor în științe biologice. Conducător științific al tezei este domnul Reșan Mihai, doctor în științe biologice, conferențiar universitar, consultant științific al tezei, domnul Toderaș Ion, doctor habilitat în științe biologice, profesor universitar, academician, om milit al Republicii Moldova, membru Academiei Românii și director onorific al Institutului de Zoologie. Ofer cuvântul secretarul științific al Consiliului, doamnei Chiriac Tatiana, doctor în științe biologice, profesor cercetător, care va prezenta pretendenta la titlul științific,
actele prezentate în dosar și cu răspunderea lor actelor normative ale ANACEC. Stimați colegi, pentru început îmi permiteți o scurtă prezentare a pretendentei, mai mult pentru colegii noștri invitați online care participă. Doamna Moldovan Ana activează în calitate de cercetător științific în Laboratorul Sistematică și Filogenie Moleculară din cadrul Centrului de Cercetare a Invaziilor Biologice al Institutului de Zoologie și în calitate de asistent universitar la Facultate de Biologie și Pedologie a Universității de Stat din Moldova. Este licențiată în biologie moleculară, deține masterul în științe biologice aplicate, iar studiile de doctorat la specialitatea 167.01 biotehnologie, bionanotehnologie le-a urmat în perioada 2014-2017 în cadrul aceleiași universități. Activitatea științifică, inclusiv la tema tezei de doctorat a competitoarei, include oportunitățile și provocările în domeniul biotehnologiei, considerațiile privind biosecuritatea, controlul biologic al insectelor dăunătoare, filogenia moleculară a organismelor, diversitatea, toate aceste aspecte fiind valorificate în cele 11 proiecte naționale și internaționale în cadrul cărora a fost executat. Rezultatele științifice principale la tema tezei de doctor sunt reflectate într-un capitol autorat într-o monografie colectivă, 12 articole, în reviste cu factor de impact, în reviste editate în străinătate, în reviste naționale de categorie A, în colegii naționale și internaționale, dintre care 4 în monoautorat. 5 rezumate ale comunicărilor științifice, 3 brevete de invenție de scurtă durată. Rezultatele remarcabile obținute de competitoare au fost apreciate de diverse organisme naționale și internaționale, inclusiv cu bursa de miere, iar caracterul inovativ al acestor rezultate a fost apreciat cu 8 medalii de aur, una de argint și una de bronz în cadrul salonilor și expozițiilor internaționale de invenție și transfer tehnologic. Doamna Ana Moldovan este deținătoarea diplomei și medaliei de aur a Organizației Mondiale a Proprietății Intelectuale. În dosarul depus de către pretendenta la titlul științific, în Consiliul Științific Specializat se conțin următoarele materiale. Teza și rezumatul lucrării, hotărârea seminarului științific de profil, la specialitate 167.01, la care sunt anexate copiile listei de prezență a membrilor seminarului și formularul evaluării tezei de către seminarul științific de profil. Lista lucrărilor științifice la tema tezei semnată de autoare și certificată de secretarul științific al Senatului USM, și suplimentul publicației la tema tezei de doctorat. Avizele pozitive ale seminarului Departamentului Biologiei și Ecologiei din cadrul Facultății de Biologie și Pedologie în USM și a Centrului de Cercetare a Invaziilor Biologice al Institutului de Zoologie, în cadrul cărora a fost elaborată teza de doctor. Decizia Consiliului de Conducere al ANACEC din 2 octombrie 2021 de formare a Consiliului Științific Specializat de susținere publică a tezei de doctor nominalizate. Lista organizațiilor pe adresa cărora a fost expediat rezumatul lucrării, adeverința de depunere a tezei de doctor în fondurile Bibliotecii Științifice Andrei Pan și Bibliotecii Centrale Universitare, USM. Toate actele corespund anexei 3 a regulamentului de funcționare a Consiliului Științifice Specializate și de conferire a titlurilor științifice și științifică didactice. În dosar se mai conțin procesul verbal numărul 1 al ședinței Consiliului Științific Specializat din 11 ianuarie 2021, nota informativă și răspunsul la aceasta cu referire la obiecțiile și recomandările de perfectare în tezei de doctor, avizele ambilor referenți oficiale expediate la adresa Consiliului la data de 12 februarie și avizele unor specialiști din domeniul tezei de doctor. Mulțumesc! Sunt întrebări de la secretarul științific. Nu s-a fi clar tot. Eu aș vrea să comentez că odată ce ședința este online, dumneavoastră fie clar, vedeți cei care s-au conectat, însă așa să menționez participarea domnului academician Gurea, domnului academician Tudelaș, consultant științific, doamnei profesor, director de Institutul Ungureanu, Laurenția, și ceilalți care vedeți, din ecran.
așa că invităm pentru la participare activă la ședința noastră. Cuvânt se oferă doamnei Moldovana Ana pentru a expune succint răsutul tezei și rezultatele obținute. Vă mulțumesc mult, domnule președinte, mult stimați, onorați membri ai Consiliului Științific Specializat. Vă mulțumesc pentru onoarea oferită de a participa astăzi la evaluarea tezei mele de doctorat. Un moment voi conecta prezentarea și o voi face demonstrație pentru participanții pe Zoom. Moment, îmi cer iertare pentru o secundă tehnică. Mult stimați președinte, mult onorat Consiliu Științific, mult stimați referenți, permiteți, vă rog, să prezint atenției dumneavoastră raportul asupra tezei de doctorat intitulat Control biologic al coleopterilor curculionoide, dăunătoare culturilor agricole. Conducător științific, doctor în științe biologice, conferențiar universitar Mihai Leșanu și consultant științific, academician, doctor habilitat în științe biologice, profesor universitar, omerit al Republicii Moldova, Ion Toderaș. Realizarea cercetărilor a avut loc în cadrul a două instituții din cadrul Republicii Moldova, Centrul de Cercetare a Invaziilor Biologice din cadrul Institutului de Zoologie și Laboratorul Securitate Biologică din cadrul Universității de Stat din Moldova. Împreună cu colectivul de cercetători al acestor două instituții, de asemenea în colaborare științifică internațională cu Institutul pentru Control Biologic Julius Kühn din Germania, Universitatea Karadeniz din Turcia și Institutul pentru Protecție Sustenabilă a Plantelor din Varea Italia, de suportul metodologic al domnilor dr. Andreas Leclerc, domnul dr. Zihni Demirbarg și domnul dr. Nicola Zasanele în numeroasele proiecte de colaborare, parteneri activi a centrelor de cercetare din Republica Moldova. Actualitatea cercetărilor rezultă din faptul că fabaceile ocupă locul 2 după poaceea, prin importanța economică. Datorită conținutului înalt de proteine, ele sunt pretabile consumului uman și sunt utilizate în calitate de furaj. Datorită capacității de a intra în simbioză cu bacteriile azot fixatoare, fabaceele sunt importante culturi amelioratoare, fiind introduse în rotația culturilor, de asemenea sunt utilizate în calitate de culturi intercalate. Acestor culturile sunt aduse numeroase prejudicii de organismele dăunătoare. Insectelor le revine în jur de 10-15% dintre daune, însă aceasta se referă doar la daunele aduse părții vegetative ale plantelor, neluând în considerație productivitatea. Printre cei mai serioși dăunători în plan internațional și în Republica Moldova se numără coleopterile curculionoide, și anume speciile Sitona lineatus, care dăunează culturilor de fabacee atât în stadiul de adult cât și în stadiul de larvă, distrugând părțile vegetative și nodozitățile. Specia hiperapostica, care atât la stadiul de adult cât și la stadiul de larvă atacă partea vegetativă, uneori provocând defolieri până la 70-100%. Și specia Protapion apricans, care în stadiu de adult și în stadiu de larvă atacă atât organele vegetative cât și organele generative ale culturilor de fabacee. Împotriva acestor dăunători se utilizează un spectru larg de insecticide chimice. Este arhicunoscut că acestea cauzează numeroase probleme asociate sănătății umane, asociate daunelor aduse biodiversității. Astfel, în ultimii ani,
au fost readuse în atenția cercetătorilor strategiile de management integrat al dăunătorilor. La baza acestora stau metodele de prevenire a daunelor produse de insecte. În cazul în care metodele de prevenire nu au succes, se intervine în agroecosistem, în primul rând cu metode fizico-mecanice. Dacă acestea nu reușesc să combată dăunătorul, atunci revenim la metodele biologice de control, printre care evidențiem biopesticidele, în special cele pe bază de microorganisme. Metodele chimice trebuie să fie doar ca un ultim remediu atunci când dauna este mai semnificativă decât prejudiciul adus mediului. În calitate de agenți de control biologic pentru insectele incluse în studiu, menționăm coleoptere, carabide, parazitoizi și nematode. Însă programele de control biologic bazate pe acestea sunt limitate de condițiile abiotice, este mai dificil de distribuit și de produs și lipsește posibilitatea de brevetare. Virusurile, bacteriile și fungile sunt agenți microbieni de control biologic favorabili utilizării, deoarece combină avantajele atât a metodelor de control biologic cât și a celor chimice. Sunt mai ușor de produs la un preț redus, pot fi ușor formulate și pot fi distribuite în agroecosistem cu ajutorul echipamentelor standard cu care fermierii sunt obișnuiți. Printre acestea evidențiem fungii pentru grupul de dăunători inclus în cercetare, deoarece au un aparat enzimatic necesar pentru a penetra exoscheletul insectei, prezintă specificitate față de gazdă și produc patologii severe. În plan mondial se utilizează preponderent preparatele pe bază speciei Bavaria baseana. Astfel, problema științifică importantă care a fost înaintată în fața acestei lucrări a fost necesitatea obținerii tulpinilor autohtone de fungi cu activitate insecticidă sporită pentru a fi utilizate în control biologic al dăunătorilor și cu proprietăți favorabile pentru integrarea în calitate de bioinsecticide în sistemele de producție agricolă. Aceste cercetări se aliniază Strategiei Naționale de Dezvoltare Agricolă și Rurală și Programului Național de Protecție Integrată a Plantelor pentru anii 2018-2027. Scopul cercetării a fost de a investiga microflora fungică a dăunătorilor vizați în acest studiu și de a selecta acei agenți de control biologic care pot să fie utilizați pentru producerea și aplicarea bioinsecticidelor în cadrul agroecosistemelor. Pentru a atinge acest scop au fost trasate următoarele obiective. De a izola și identifica tulpini autohtone de micromicete, de a investiga susceptibilitatea dăunătorilor la infecția cu tulpinele de fungi izolate, de a determina activitatea insecticidă a tulpinilor fungice selectate asupra dăunătorilor țintă, Citonalineatus hyperapostica și Protapion apricans, și de a caracteriza particularitățile de creștere și dezvoltare a tulpinilor cu activitate insecticidă sporită în scopul elaborării procedeului de obținere a preparatului autohton și recomandări de aplicare în agroecosisteme. Au fost înaintate două ipoteze de cercetare. Ecosistemele din Republica Moldova reprezintă o sursă competitivă și nevalorificată de tulpini autohtone de fungi cu potențial insecticid și tulpinele autohtone posedă proprietăți fiziologice favorabile pentru a fi utilizate în producerea locală de biopesticide. Strategia de realizare cercetărilor a constat în definirea problemei, evidențierea agentului potențial de control, izolarea microorganismelor prin elaborarea procedeilor de izolare și a protocolului selectiv, identificarea taxonomică a tulpinilor folosind metode genetico-moleculare, testarea activității insecticide în condiții controlate, confirmarea virulenței, obținerea brevetului, caracterizarea influenței factorilor de mediu asupra creșterii și dezvoltării tulpinii potențial producător, evidențierea condițiilor de cultivare și păstrare în condiții de laborator, care au condus spre elaborarea formulelor posibile ale preparatului și elaborarea comandărilor de aplicare. Au fost utilizate patru grupe de metode: entomologice, microbiologice, molecular-biologice, statistice și bioinformaționale. În tabel este prezentat, sunt prezentate localitățile unde au fost colectați specimeni din cele trei specii și planta gazdă. În rezultatul cercetărilor efectuate în microflora fungică a speciilor au fost evidențiate 55 tulpini fungice aparținând la 23 specii din 20 de genuri. Acestea au aparținut în grângătură Ascomicota 19 specii, următoarea în grângătură Basidiomicota 2 specii și în grângătură Mucormicota
clasa Mucur Micetes, două specii. În imagine este reprezentată în totalitate diversitatea deci, încrengăturilor și deci, ierarhia taxonomică a tulpinilor izolate. Pentru identificarea taxonomică a tulpinilor izolate au fost utilizate metode genetico-moleculare. Arborele filogenetic au fost reconstituite în baza succesiunii nucleotidice parțiale a genii RNA ribozomal 18S. Puteți să vedeți în această imagine. Tulpinele distribuite printre secvențele altor tulpini descărcate din baza de date NCBI GenBank. Pentru confirmarea apartenenței specifice a tulpinilor a fost utilizată o altă porțiune de gena, ITS, spațiatorul intern transcris, care este recunoscut în plan internațional ca o secvență barcode, deci o porțiune de genă care ne permite să identificăm tulpinele fungice la nivel de specie. Și aduc în, spre atenția dumneavoastră două astfel de dendrograme pentru tulpinele identificate conform acestei secvențe ca Baveria baseana, trei tulpini, și o tulpină, deci ca Izaria fumosorosea. Astfel, după numărul total de tulpini, au fost izolate maximal număr 27 de tulpini din corpul speciei Hyperapostica, urmată de specia Citonalineatus cu 22 de tulpini și Protapion apricans cu 6 tulpini. Dacă analizăm distribuția conform gazdelor, mai mult de jumătate din numărul de specii identificate au avut câte o singură gazdă, dar au fost și unele specii care au fost identificate în microflora a două gazde. Niciuna dintre specii nu a fost identificată să aparțină, să fie izolată din microflora celor trei gazde. Dacă analizăm importanța practică a speciilor fungice evidențiate, un număr mare de tulpini au potențial de a fi utilizate în control biologic al dăunătorilor. Vorbim de micromicetele Baveria baseana, Baveria sp, Izaria fumosorosea și Izaria, care se cunosc în plan mondial că sunt agenți importanți de control biologic și stau la baza formulării biopesticidilor. De asemenea, au fost izolate două tulpini care au fost identificate ca Aspergillus flavipes și Penicillium brevi compactum. Există deja date privind posibilitatea de a utiliza aceste specii în calitate de agenți de control biologic, însă ele necesită investigații suplimentare, deoarece încă nu se cunoaște exact mecanismul de acțiune și există sau nu riscuri asociate pentru sănătatea umană sau biodiversitate. În rezultatul cercetărilor, 8 specii de micromicete fitopatogene identificate sunt potențial deci, dăunătorii culturilor fungice, 2 sunt potențial patogeni umani, 2 specii sunt asociate cu patologiile animale, o specie produce substanțe toxice atât pentru om cât și pentru animalele homeoterme, 9 specii au efect antagonist asupra microorganismelor fitopatogene și 15 sunt producătoare de substanțe biologic active. În continuare, din tulpinele identificate ca agenți potențial de control biologic, au fost selectate 9 tulpini, fiind testate împotriva dăunătorilor incluși în studiu. Din aceste 9 tulpini, una a manifestat activitate insecticidă maximă, este vorba de tulpina Baveria baseana L16. Respectiv, pentru studiile privind virulența, această tulpină a fost selectată în continuare. Luând în considerație mortalitatea scăzută a speciei Protapion apricans și concentrația înaltă utilizată, 10 la puterea 9 de conidi pe mililitru, în aplicațiile preliminare, deci această tulpină a fost testată doar împotriva doi dăunători, Citonalineatus și Hyperapostica. Pentru a evalua virulența tulpinii, deci am colectat insecte adulte sănătoase din populații naturale, din ecosisteme netratate cu pesticide chimice. A fost utilizată o serie din 5 diluții ale culturii în apă destilată sterilă cu pasul 10, cu concentrația inițială de 0,969 10 la 7 conidii pe mililitre. După inoculare, insectele au fost incubate în puști câte 10 cu lucernă proaspătă, care a fost schimbată zilnic și fiecare 24 de ore a fost monitorizată deci mortalitatea. Cadavrele insectelor erau depărtate zilnic, iar puștile sterilizate pentru a preveni transmiterea pe orizontală.
a fost înregistrată mortalitatea insectelor, astfel cea mai efectivă dintre concentrațiile testate a fost 10,969 cu 10 la 6 spori pe mililitru, care au cauzat o mortalitate de 100% la 5-a zi de la tratament. Putem să vedem în imagine pe grafic, iată, aceasta este concentrația respectivă. Dacă comparăm cu datele din literatura de specialitate, activitatea insecticidă este mai pronunțată și mortalitatea este atinsă la a 5-a zi comparativ cu alte studii, deci viteza de acțiune este mai înaltă. De asemenea, pot să menționez că am observat lipsa hrănirii insectelor începând cu ziua a doua de la aplicație, ce este un fapt de asemenea important. Astfel, o reducere cu 50% efectivului dăunătorului poate fi obținută atunci când aplicăm cultura fungică în concentrație de 1,127 mulți cu 10 la 4 spori pe mililitri în apă distilată. Tulpina este extrasă din mediul natural, nu este patogenă pentru plante și organismele homeotermă. Tulpina a fost depozitată în Colecția Națională de Microorganisme Nepatogene a Institutului de Microbiologie și Biotehnologie și în baza ei a fost obținut un brevet de invenție. Pentru a procede cu propunerea formulei biopreparatului au fost caracterizate influența deci anumitor parametri ai mediului ambient asupra creșterii și dezvoltării tulpinii Faverea baseana CNMN-FE01. A fost studiată influența temperaturii. În imagine putem să observăm că viteza de creștere radială a tulpinii de fungi diferă semnificativ din punct de vedere statistic la temperaturile testate. Temperatura optimă de creștere este de 25 de grade Celsius și creșterea tulpinii scade la temperaturi mai mari de 30 de grade Celsius, fiind inhibat complet la temperatura de 35 grade Celsius. De asemenea, sporularea maximă a fost atestată în cazul cultivării la temperatura de 25 grade Celsius. La timp de 90 de zile, tulpina fungică la această temperatură își menține viabilitatea în proporție de 86%. Atunci când am analizat influența razilor UV cu lungimea de undă 312 nanometri, am identificat faptul că o expunere de scurtă durată inhibă puternic germinarea conidiilor, dar odată cu prelungirea perioadei de expunere, deci există conidii care germinează. Acest lucru poate fi observat în grafic. Astfel, studiile trebuie să fie continuate pentru a extinde pentru o durată mai mare și a vedea dacă această tendință se respectă. Însă, viteza de creștere radială nu este afectată de expunerea la raze UV. Dacă analizăm influența pH-ului mediului ambient asupra creșterii și dezvoltării, în intervalul de valori 6-7-8, viteza medie de creștere radială nu este afectată din punct de vedere statistic. Dacă analizăm intervalul de valori 5-9, atunci există diferențe, deci viteza fiind minimă la pH 5 și optimul fiind situat în intervalul 6-7. La valori mai mari de 6 ale pH-ului mediului se reduce cantitatea de spori produs și viabilitatea acestora. De asemenea, a fost studiată influența salinității mediului asupra creșterii și dezvoltării. Și odată cu creșterea salinității mediului, viteza crește radial, liniar. Concentrațiile de 29% de natriu clor contribuie la sporirea viabilității conidiilor față de martor, însă cantitatea de spori produse este foarte mică. La concentrații, deci începând cu 1% natriu clor în mediul nutritiv. După menținerea conidiilor în soluție apoase, a fost observat că raza medie sau viteza de creștere nu sunt afectate semnificativ, dar sunt afectate cantitatea de conidii produse și viabilitatea acestora. Însă, dacă comparăm cu exemplul când noi imediat deci, utilizăm conidiile și nu le menținem în soluția apoasă, viabilitatea este mai joasă. Astfel, toate aceste studii au permis de a elabora o schemă care include etapele procesului de selectare a tulpinii producători, având la bază colecția de tulpini fungice, potențiale entomopatogene, până la confirmarea tulpinii de Faverea baseana ca tulpină producător și tehnologia de producere a preparatului insecticid pe baza tulpinii Faverea baseana, care constă din 5 etape. Tulpina Faverea baseana în calitate de tulpină producător, care este cultivată pe mediul nutritiv cartof glucoza agar,
se inoculează acest mediu cu o suspensie în cantitate de 100-150 de conidii pe centimetru pătrat. Tulpina este cultivată la suprafață pe mediu solid, temperatura 25 grade Celsius, până la sporulare completă, care durează până la 10-14 zile. Conidiile sunt recoltate cu o spatulă, pot fi suspendate direct în apă sau au nevoie de formulare pentru a proteja agentul bioactiv. Deci, în concluzie, în microflora fungică a dăunătorului au fost identificate 55 tulpini fungice din 3 filumuri, dintre care 8 sunt fitopatogeni, accentuând importanța elaborării metodelor eficiente și inofensive de control al acestor dăunători, și 19 sunt agenți potențiali de control, fiind necesare studii suplimentare privind potențialul de aplicare. Dăunătorii sunt susceptibili la infecția cu tulpinile fungice și tulpina Bavaria baseana CNMNFE01, prezentând cele mai mari valori ale mortalității, fiind puse astfel bazele unei colecții de tulpini fungice entomopatogene autohtone. Tulpina nouă posedă activitate insecticidă sporită și o virulență sporită, comparativ cu cea mai apropiată soluție. Ea este adaptată la condițiile variabile ale mediului ambient, ce anume crește vegetativ și produce conidii în interval de temperaturi 15-30 grade Celsius. Viteza de creștere radială nu este afectată semnificativ de expunerea la radiații UV cu lungimea de undă mai mare de 312 nanometri. Posedă proprietăți avantajoase pentru utilizare în calitate de agent bioactiv și deci pentru producerea preparatelor insecticide autohtone. Rezultatele au fost formulate, 3 rezultate principale, dacă îmi permiteți, nu o să le dau citire. Astfel, deci, în plan aplicativ au fost formulate recomandări practice, și anume, tulpina autohtonă izolată din mediul natural se recomandă a fi aplicată în calitate de agent de control biologic. Se recomandă ajustarea dozei preparatului insecticid pe baza tulpinii Bavaria baseana CNMNFE01 la aplicarea pe soluri sărăturate, pe soluri cu valori ale pH mai mare ca 6, la adâncimea 0,40 cm sau în cazul irigării cu apă provenită din pânza freatică. Pentru a evita impactul negativ al temperaturilor mai mari de 30 de grade Celsius și al radiațiilor UV, deci se recomandă aplicarea preparatului insecticid seara sau dimineața de vreme. Pentru a spori eficiența, în formula preparatului se recomandă utilizarea unui agent de umectare. Au fost publicate lucrări, rezultatele au fost prezentate în cadrul forurilor naționale și internaționale, deci și recunoscute în cadrul saloanelor de invenții. Vă mulțumesc mult pentru atenție! Raportul a fost expus, urmează sesiunea de întrebări și răspunsuri. Poftim, ce întrebări aveți? Subțin, timp nu avem mult, stăm în perioada fiscalii, de ce răspunsul tot așa. Poftim. Eu țin minte ședința seminarului profil, unde a fost foarte bine tot fix prezentat și discutat și analizat. Adică a fost o analiză extraordinară, eu am avut o presiune. Dar poftim, domnul profesor Lucar. Doamna, mi-e cunoscut că în lume peste 60.000 de smeci în Moldova, colegii, cam câte smeci au veterinar? În Republica Moldova, deci conform cercetărilor efectuate de domnul doctor Anton Poiras, sunt în jur de 800 de specii, deci de curculionoide, da? Deci dintre care curculionidele, familia respectivă în proporție de 80% și constituie. Realizabil blocul, realizabil blocul, el a stabilit și smicii în care cum a domnătorii și în acest aspect au avut și un proiect cu implementarea lor în America. Care este creșterea acelor smicii care cum a domnătorii și cu fungii? Deci, în termen de cifre nu o să vă pot da un răspuns exact, dar dacă dumneavoastră vă referiți la parazitoizi, da, deci parazitoizii sunt eficienți în combaterea coleopterilor. Au fost identificate numeroase specii din
parazitoizi, care, în special și pentru aceste specii incluse în studiu. Eficiența lor poate fi garantată dacă noi pregătim mediul receptor pentru dezvoltarea lor. Pentru asta trebuie să plantăm să creăm fâșii tampon îmbogățite cu biodiversitate vegetală pentru a atrage acești. Și atunci noi putem în mod natural să controlăm populațiile de dăunători. Deci pregătirea mediului agroecosistemului receptor, diversificarea lui, atunci ar asigura o eficiență și un control natural. În cazul în care fermierii nu aplică aceste practici de gestionare a agroecosistemului, de a planta fâșii cu flori intercalate, atunci numărul de parazitoizi în agroecosistem este mic și atunci fermierii trebuie să recurgă la măsuri de intervenție. Și eficiența biopesticidilor este demonstrată în acest caz și este o alternativă bună preparatelor chimice, deoarece este selectivă și nu distruge speciile benefice. Și dacă spunem acest aspect, efectul economic, hai să zicem, metoda Pert și care e mai aproape economic. Din punct de vedere al rentabilității pentru un fermier, cred că biopesticidele sunt mai avantajoase pentru că implică o pregătire mai mică. Deci atunci când este problema, este depășit pragul economic de dăunare, deci fermierul necesită un preparat cu care să intervină. În cazul în care este un fermier sau un producător conștient, atunci el merge la metodele de prevenire. Pregătește agroecosistemul său și nici nu ajunge la pragul economic de dăunare. Și îmbunătățește condițiile agroecosistemului pentru diversificarea mecanismelor naturale de menținere a populației sub acest prag economic. Deci necesită că trebuie popularizat rezultatele, că să avem fermieri. Vă mulțumesc foarte mult, domnule doctor Habilitat. Mulțumesc, doamna Ana Moldovanu. Eu aș vrea să vă rog pe toți cei care pun întrebări, care comentează, să vorbească mai tare. Deci noi încă nu ne auzim, dar mai sunt lume care-i conectate și iată ne-au trimis. Deci rugămintea de a vorbi așa, domnule profesor Iarhar și de la alții. Poftim întrebări. Poftim. Eu am vrut să întreb dacă cumva ați studiat, dacă nu survine o rezistență imună la insecte la preparatul dat. Vă mulțumesc foarte mult pentru întrebare. Într-adevăr, problema rezistenței la anumite preparate, fie că ele sunt chimice, fie că sunt biologice, este o problemă importantă. Vis-a-vis de preparatul pe care îl propun în lucrarea mea, nu am efectuat astfel de studii, deoarece sunt la etapa încă de lucru în laborator. Deci, în plan mondial, încă nu sunt atestate cazuri de dezvoltare a rezistenței față de preparate, cel puțin eu nu am întâlnit în literatură analizată, de dezvoltarea rezistenței la preparate pe bază de tulpini fungice de Bavaria baseana. Dar există coevoluția și în cazul în care orice preparat, fie că este biologic, fie că este chimic, nu este utilizat la dozele recomandate, în acest caz, cu siguranță, poate să se dezvolte rezistența față de o anumită tulpină. Avantajul metodelor bioinsecticidelor, că ele toți se adaptează și noi, dacă ne străduim să utilizăm tulpini locale, să nu introducem în agroecosistem tulpini străini, atunci noi evităm aceste riscuri. Și desigur, cum știam, eu sunt adeptul metodelor preventive, dar și posibilitatea de a oferi fermierilor o soluție alternativă în cazul în care nu au reușit să controleze populația de dăunători. Spuneți-mi, vă rog, este o perspectivă în viitor apropiat sau îndepărtat de a produce pe care semi-industrială acest produs în Republica Moldova sau nu? Vă mulțumesc mult pentru întrebare, domnule președinte. De fapt, la aceasta și m-am gândit atunci când am pornit cu această teză. Aș dori să soluționez problema pieței locale în biopreparate.
Fermentarea pe substrat solid este arhicunoscută și utilizată pentru producere și este destul de ieftină. Ai nevoie de o încăpere în care să poți să pui aceste medii solide pe care să fermenteze. Vreau să nu vă înțeles. Eu da. Nu spun cum să faceți, cum să realizați. Mine mă interesează. Au fost careva discuții, tratative, au fost careva propuneri, promisiuni, undeva, nu se face tot. Da, a făcut frumos, e foarte bine. Noi toți am trecut pe chestia asta. Dar ca să ajungi acolo ca să fie produs și realizat, asta e un lucru extra și așa, întrebarea a fost de ce ați spus, în timp apropiat sau îndepărtat, dar o perspectivă este? Deci, colaborând cu Asociația Obștească Bio, s-am discutat cu un grup mare de fermieri care produc produse organice în Republica Moldova. Și ei sunt foarte interesați să aplice biopreparate, deoarece unii dintre ei chiar aduc preparate și încearcă să le omologheze la noi în țară. Chiar am discutat cu unul dintre agenții economici să mergem la el în agroecosistem să colectez dăunătorul care este cheie acolo și să producem, să testăm acest preparat. Mai fiind un academician ne-a judecat, de fapt. Bun, am înțeles. Institutul de Fiziologie, de genetică, fiziologie și protecția plantelor. Ei nu pot să producă. Facă bani. S-ar bun, întrebări, domnule. Stimați colegi, poftim întrebări. Mai sunt întrebări. Poftim, domnul doctor Chisăriță. Spuneți, vă rog, dacă se cunoaște care anume substanță căror anume substanță se datorează efectul ăsta a fungilor, insecticid. Dacă, măcar din literatură de specialitate, da, dacă se cunoaște. Vă mulțumesc foarte mult pentru întrebare. Desigur, se cunoaște din literatura de specialitate și mecanismul de acțiune. Poate nu este elucidat până la urmă. Deci, în primul rând, cum am mai menționat, fungii entomopatogeni penetrează gazda prin cuticula. Ei au un șir de enzime proteolitice, lipaze și chitinaze. Pătrunzând cu ajutorul apresorului în interior, dezvoltă blastosporii care invadează corpul gazdei și produc toxine, printre care cea mai cunoscută este bavericina, de la numele speciei, și bazianina. Toate acestea, deci plus că insecta fizic se dezvoltă în interior, plus că produce toxine, duce la moartea insectei, deci gazdă, și fungul proliferează spre exterior, produce conidii și se răspândește. Mulțumim! Încă, domnul, poftim. Vreau să vă întreb dacă tulpina fungică extras poate fi utilizată, ar putea fi utilizată și la alte specii de corpoliotide și nu numai. Vă mulțumesc foarte mult pentru întrebare. Da, ar putea. Am realizat cercetări și pentru alte coleopteri, nu din această familie, și au fost rezultate, doar că mortalitatea este mai joasă. Este preferabil pentru insecta țintă de izolatul tulpină fungică, fie din agroecosistemul din care prelevăm, din sol, de exemplu, sau nemijlocit din corpul gazdei. Atunci activitatea va fi mai sporită. Adică există o specificitate, da? Există, da, specificitate de acțiune. Mulțumim. Păi sunt întrebări? Nu sunt întrebări. Mulțumesc! Sunt întrebări online, dar un moment eu conectez. Da, da, poftim, să iertați. Așa. Doamna Codreanu, am înțeles. Da, da. Da. Un moment eu să deconectez prezentarea, ca să revenim. Să revenim la ecranul. Îmi cer iertare. Un moment. Să vă vedem și noi în sală. Așa. O secundă. Vă mulțumim, doamna Codreanu. Da, eu vă salut pe toți și mulțumesc, Ani, pentru prezentarea atât de clară și frumoasă. Eu am o întrebare cu referire la un mod de exprimare în teză. Folosește o expresie foarte elegantă cu referire la concentrația de spori. Spui că este de 100 de ori mai mică decât cea mai apropiată soluție. Dar care este cea mai apropiată soluție? Eu nu știu, ori poate n-am fost atentă, dar n-am sesizat cu ce compari. Deci că eficacitatea este concentrația atât mai mici. Și a doua întrebare,
dacă aș vrea să concretizez lucrul ăsta. Mulțumesc! Vă mulțumesc foarte mult pentru întrebarea. Vis-a-vis de prima întrebare cu referire la cea mai apropiată soluție. Deci, la momentul efectuării testărilor, ca martor negativ am luat apa, martor pozitiv nu am avut o tulpină disponibilă și am cercetat literatura de specialitate. Deci, au mai efectuat testări pe speciile incluse în studiu, deci un autor în anul 1998 și am luat ca comparație concentrațiile și mortalitatea care este adusă de acesta în lucrare. Deci, respectiv, concentrația testată de ei era de 100 de ori mai mare concentrația și mortalitatea 85%. În prezentare și în lucrare este acest tabel și sursa autorului. Vis-a-vis de cea de-a doua întrebare care vizează identificarea molecular genetică, în acest studiu am urmărit două abordări. Prima abordare a vizat diversitatea fungilor care sunt asociați cu insectele respective și am izolat din specimeni vii și am identificat pe toți într-adevăr molecular genetic. Este vorba de 42 de tulpini. Ulterior, am mers în agroecosisteme, am adunat în număr mai mare insectele din aceste specii și am selectat acele specimeni care prezentau semne de moarte, deci de mortalitate sau lipsă de hrănire în laborator, pentru că eu am menținut insectele 2 săptămâni în laborator și am selectat pentru evaluarea insecticidă doar acele specimeni care nu prezentau nicio semne de infecție. Și au existat semne de micoză și acele tulpini le-am izolat direct de pe cadavre. Respectiv, pentru a minimiza costurile, acei specimeni, având etalonul identificat genetic, le-am identificat doar morfologic, am efectuat testarea preliminară a susceptibilității, având o colecție de specimeni identificați doar la nivel de gen. Atunci când una dintre tulpinile date va demonstra o activitate sporită contra unui anumit dăunător, voi efectua extracția DNA, amplificarea și secvențierea pentru a confirma specia, genotipa și depune în bază în colecția națională. Vă mulțumesc mult! Mai sunt întrebări? Ana, mai sunt întrebări? Mulțumim! Deci, întrebări, nu mai sunt în continuare, secretarul științific al Consiliului va aduce la cunoștință obiectivele și sugestiile expuse în avizul seminarului științific de profil, în nota informativă a ANAC și în avizile altor centre științifice referitoare la valoare științifică și aplicativă a tezii. Poftim, doamnă doctor. Dragi membri ai Consiliului, stimați invitați, în hotărârea seminarului științific de profil la specialitatea 167.01 Biotehnologie, Bio-Nanotehnologie din cadrul Institutului de Microbiologie și Biotehnologie, proces verbal numărul 1 din 20 decembrie 2019, se menționează că teza de doctor controlul biologic al coleopterilor curculionoidii dăunătorii culturilor agricole, autor Moldovan Ana, este o lucrare științifică finalizată care, prin conținutul său științific, noutatea, semnificație teoretică, originalitatea și valoarea practică a rezultatelor obținute, volumul de date analizate și interpretate corect și logic, corespunde rigorilor cerințelor regulamentare ale Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare, înaintate față de tezele de doctor. În baza aprecierilor pozitive ale celor 16 din 24 membri ai săi, a experților nominalizați, doamna Cepoi Liliana, doctor conferențiar, și doamna Codreanu Svetlana, doctor conferențiar, precum și în baza punctajului acumulat, 71 de puncte, în rezultatul repartizării voturilor, 16 pro contra 0 sau obținut 0, seminarul științific de profil a decis de a aprecia teza ca bună și au recomandat spre promovare în Consiliul Științific al Institutului de Microbiologie și Biotehnologie în vederea înaintării demersului de formarea Consiliului Științific Specializat de susținere publică a tezei. În nota informativă din 02 noiembrie 2020,
privind recomandările și obiecțiile la teza de doctor, în rezultatul examinării acesteia de către Comisia de Experți a ANACEC, expediată pe numele președintelui Consiliului Științific Specializat, D09-167.01-39, domnului academician Ludic Valeriu, au fost formulate 4 obiecții și recomandări care s-au referit la redactarea unei denumiri de subcompartiment, introducerea unor comentarii de figuri, corectarea unor omiteri în lista bibliografică a lucrării, utilizarea software-ului pentru grafica statistică a rezultatelor. Remedierile și obiecțiile au fost luate în considerare și executate de către competitoare, fapt reflectat în răspunsul la nota informativă din 22 decembrie 2020, semnat de competitoare, conducătorul științific și consultantul științific al tezei de doctor, președintele și secretarul științific al Consiliului Științific Specializat. Expedierea autoreferatului și data susținerii publice a tezei de doctor au fost avizate la 11 ianuarie 2021 în cadrul primei ședințe a Consiliului Științific Specializat, proces verbal 1-1. Autoreferatul a fost expediat pe adresa instituțiilor din lista obligatorie indicată în anexa 16 la regulamentul de funcționare a Consiliilor Științifice Specializate și de conferire a titlurilor științifice și științifico-didactice, precum și pe adresa unor instituții de cercetare și persoane fizice specialiști din domeniile conexe tezei din țară și de peste hotare, astfel la 21 ianuarie 2021. Astfel, la adresa Consiliului Științific Specializat au pervenit avize de la doamna Aurelia Crivoi, doctor habilitat, profesor universitar, Universitatea de Stat din Moldova, domnul Alexei Bivol, doctor în științe biologice, conferențiar universitar, Universitatea Agrară de Stat din Moldova, doamna doctor conferențiar Valentina Bulmada, Universitatea de Stat din Moldova, domnul Vasile Cozma, profesor, doctor, Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară Cluj-Napoca, România, domnul Alexander Delunkov, candidat în științe biologice de la Centrul Științifico-Practic pentru Bioresurse al Academiei Naționale de Științe din Republica Belarus, de la domnul Yuri Tokarev, doctor în științe biologice, profesor de la Institutul de Cercetări Științifice în domeniul protecției plantelor, Sankt Petersburg, Rusia, doamna Medeia Burjaniță, profesor, Universitatea Agrară din Georgia, domnul Nicola Sasanele, profesor, doctor, Institutul pentru Protecție Sustenabilă a Plantelor, Bari, Italia. Toate avizele sunt pozitive, iar autorii acestora subliniază semnificația teoretică, noutatea științifică și practică a lucrării elaborate pentru domeniul de cercetare la care se referă. Mulțumim, doamna secretar științific. Informația a fost prezentată, ofer cuvântul competitoarei pentru a-și expune părerea pe marginea avizului. Vă mulțumesc mult, domnule președinte, doamnă secretară. Mulțumesc mult tuturor celor care au bunăvoit să-mi analizeze lucrarea și să-și expună opinia față de această lucrare. Stimați colegi, mergem mai departe. Ofer cuvântul domnului Leșoară Mihai, doctor în științe biologice, conferențiar universitar, conducător științific al tezei de doctor pentru a caracteriza calitățile personale și profesionale ale competitoare. Mulțumesc, domnul președinte, stimate domnul președinte. Vă rugăm aici, Slavata. Mersi. Îmi dau seama că oponenții sunt în așteptare, deci prezentării rapoartelor. Eu am să încerc să nu vă rețin multă atenție, dar nu pot să nu-mi expun părerea, fiindcă, deci, la propriu și la figurat, doamna Moldovanu a crescut în fața ochilor mei, deci a trecut 3 cicluri de instruire, cea de licență, cea de master și cea de doctorat, și de fiecare dată, deci, cu brio. Vreau să menționez, pe timpuri la liceul Mircea Eliade din Chișinău era o vorbă: cei mai buni erau notați prima întâi. Asta ce înseamnă? Nu că cea mai bună, deci, dar șefa promoției de fiecare dată, adică media era, dacă nu la 10, foarte aproape de 10, ceea ce a demonstrat-o și astăzi. Eu sper că, deci, ați avut posibilitatea, stimați membri a Consiliului Specializat, să apreciați că doamna Moldovanu este deja un competitor bine format, dar și un cadru didactic bine de asemenea format. Eu vă mulțumesc că i-ați oferit această posibilitate să prezinte, deci,
lucrare realizată. Numai cuvinte de laudă, eu cred că deci dorința fiecărui conducător științific de a avea asemenea deci cadre, asemenea studenți care sunt dornici de a face carte și după materialul care le-a realizat. Eu vreau să-i mulțumesc foarte mult, fiindcă ea a ales anume facultatea și anume deci a ales domeniul acesta de cercetare. Prin aceasta, deci eu sunt sigur că cei ce va urma la cursul de microbiologie, biotehnologie, sunt sigur că aceste discipline vor fi acoperite de acest bun specialist. Vreau să-i mulțumesc și familiei dumneiei care a răbdat-o pe toată acest parcurs de timp. Și de asemenea vreau să mulțumesc colegilor din cadrul institutelor deci, academice, fiindcă a demonstrat încă o dată ceea ce ne-am pus bazele noi ani și ani în urmă, adică de conlucrare. Și pe această ocazie vreau să mulțumesc domnului academician, profesor universitar, domnul academician Tudiraș, care i-a oferit posibilitatea, oportunitatea să realizeze deci, investigațiile în centrul Institutului de Zoologie. Și vorbind mai biologic, noi nu am împărțit-o pe Ana ca racul lebăda și știuca, adică n-am tras-o în părți diferite, dar ea a realizat ceea ce a fost mai bine la două instituții. De asemenea, țin să mulțumesc și colectivul Institutului de Microbiologie și Biotehnologie, care i-a oferit oportunitatea să susțină în cadrul acestui seminar specializat de biotehnologie, bionanotehnologie. Eu sper că deci, Ana ne-a convins. Evident, ca conducător științific, sunt foarte deci, mulțumit, satisfăcut de ceea ce a realizat. Ea are experiența respectivă și de acum deci, conduce și lotul de juniori al Republicii Moldova pentru Olimpiadele Internaționale. Adică are o experiență deci, vasă. Succes și toate cele bune. Mulțumesc! Stimați colegi, ofer cuvântul consultantului științific a tezei domnului Tudiraș Ion, doctor habilitat în științe biologice, profesor de stat, academician, om emerit al Republicii Moldova, director onorific al Institutului de Zoologie. Poftim, domnul Tudiraș. Stimate colegi, domnule președinte, dacă se poate mai tare. Stimate domnule președinte, Consiliul Științific Specializat, Mată Doamna Spitalnițe, Doamna Spitalnițe, stimați colegi ai Comisiei de Experți, dragi prieteni, eu cred că nu numai eu, dar toate ceilalți au rămas satisfăcuți de forma prezentării raportului, mai ales la o comisie care pentru mine este atât de serioasă și cu poate să scoată impedimentele pe cele mai grele și dificile probleme, anume prin seminarul științific care l-a organizat Institutul Microbiologiei, prin analiza riguroasă a conținutului tezei și autoreferatului, deci vreau să mulțumesc din start că obiecțiile dumneavoastră au contribuit la ridicarea calității, la perfectarea păstrilor calitative a tezei și a făcut ca astăzi să ne mândrim că ascultăm și această susținere. Deoarece domnul conducător științific a vorbit despre calitățile și eu sunt de asemenea obligat să vorbesc mai mult despre calitățile profesionale și personale ale competitoarei, eu totuși aș vrea doar în câteva fraze să spun că lucrarea elaborată de doamna Ana Moldovan este o lucrare interdisciplinară și probitatea ei științifică este confirmată nu numai în cadrul Republicii noastre, dar și acele rapoarte, acele prezentări care le-a avut în centrele științifice și de psihotare. De asemenea, lucrările științifice care sunt în capitolul de monografie, articole în reviste cu impact, două brevete, recomandări practice, dar mai ales, eu ar vrea să menționez o latură care nu este caracteristică tinerilor cercetători în toate timpurile, contribuția Anei împreună cu doctorul care a ghidat-o cu mult pricepere și continuă și acum, Natalia Munteanu, care datorită eforturilor au obținut o serie de proiecte de fortificare a bazei tehnico-materiale a Institutului de Zoologie. Și dacă astăzi întâlniți aceste laboratoare de la o simplă conservare sau păstrare a speciilor până la arborele filogenetic a ei,
care l-a elaborat în baza constitutivității nucleotidelor acidului ribonucleic. Meritul este dumneavoastră. Aș vrea să spun că astea sunt milioane de lei care au fost obținute, ba și mai mult s-au obținut suporturi financiare pentru ca unele analize să fie efectuate în aceste centre. Îmi pare foarte rău că Ana totuși n-am reușit, datorită acestei situații COVID-ul, ca eu să vă prezinte astăzi anume acele specii de fungicide și de insecte care sunt deja înaintate pentru a fi depuse în baza internațională a, așa numită, a diversității, nu numai a insectelor, dar și a fungilor. Eu aș spune că chiar elaborarea arborului filogenetic sau reconstituirea lor, deja aceasta se merită de a fi o teză de doctorat. În principiu, vreau să spun că prin aceste lucrări care sunt susținute și promovate de către Consiliul Științific, se poziționează acele centre de cercetare din Republica Moldova care lucrează sau activează în domeniul controlului biologic și arată pozițiile deci, biodiversității și controlului biologic a dăunătorilor. Aceste institute de microbiologie, Institutul de Genetică și Protecție a Plantelor, îmi pare bine și Institutul de Zoologie, anume poziționează aceste rezultate în avangarda cercetărilor și rezultatelor care sunt obținute. Vreau de asemenea să îmi mulțumesc familiei Anii Moldovan prin faptul că întotdeauna ea a fost ajutată și susținută. Ea, pe lângă faptul că lucrează la institut, dar lucrează și la, activează și la Universitatea de Stat din Moldova și datorită acestei activități noi avem posibilitatea de a selecta cei mai dotați studenți pentru a completa rândurile cercetătorilor. Mai mult decât atât, chiar teza realizată urmează unele capitole și să fie utilizate ca, nu numai ca material cognitiv, dar pentru elaborarea unor ghiduri la practicul, la lucrările practice și de laborator a studenților care activează și la Universitatea de Stat și la Universitatea Agrară și chiar și la Universitatea de Medicină Chistimețeanu din Republica Moldova. Felicit familia Ani Moldovan și pe ea personal cu rezultatele care ea le-a prezentat astăzi și doresc ca la mai mult și la mai mare. Mulțumesc și dumneavoastră. Mulțumim, domnule Crecean. Stimați colegi, următoarea etapă merge, deci, prezentarea, deci, a vizilor referenților oficial. Cuvânt se oferă, repet, oficial al tezii domnului Voloșiuc Leonid, doctor candidat în științe biologice, profesor cercetător, pentru a-și expune linia asupra tezii. Vă rog foarte mult, fără repetări și multe diferambii, concret, care sunt problemele observate de voastră. Stimați domnule președinte, stimați colegi a Consiliului Științific Specializat, dragi colegi, sunt onorat de faptul că am posibilitatea să particip la un asemenea for științific de discutarea unei teme care are atribuții directe la activitățile mele personale și a instituției cu care am onoarea să lucrez. Controlul biologic a coleopterilor, și anume a coleopterilor curculionoide, cele care au fost studiate, este o problemă destul de dificilă. Pe de o parte, este necesar ca noi să vorbim despre acel impact pe care îl cauzează acestea și, pe de altă parte, așa cum deja s-a vorbit, acele probleme în care utilizarea altor metode biologice sau a unor mijloace ecologic inofensive de combatere a acestora nu întotdeauna asigură o eficacitate biologică destul de înaltă. Suntem martori oculari la devenirea unui specialist care, pornind de la această temă, ținând cont, bineînțeles, de actualitatea temei, precum și problemele care există la aplicarea diferitor pesticide în combaterea lor, până la urmă a demonstrat niște capacități, având un scop foarte și foarte clar, care constă, bineînțeles, în investigarea acelor probleme și evidențierea unor căi de utilizare a micoflorii în combaterea a principalilor trei grupe de curculionoide care au un impact deosebit de mare la culturile agricole și, în primul rând, la culturile fabacee. Și iată, pornind de la acesta, scopul
bineînțeles că a fost realizat în cadrul diferitor obiective. Acestea sunt o expunere logică a acelor lucruri care trebuie să fie efectuate, pornind de la izolarea și identificarea unei game destul de mari de agenți fungici, bineînțeles cu determinarea particularităților lor biologice, în primul rând a susceptibilității organismelor dăunătoare la diferite tulpini de ciuperci care au fost izolate și în acest aspect, identificând diferite metode, metode inclusiv molecular-biologice foarte și foarte importante, evidențiind, în primul rând, bineînțeles că specia Boveria, îndeoseb Boveria bassiana și alte ciuperci care ne-au dat posibilitatea până la urmă să ne facem o imagine despre perspectiva posibilității identificării, în primul rând, a unor direcții noi de combatere a acestor organisme și, ulterior, bineînțeles că demonstrarea acestor capacități, ținând cont de realizările contemporane în acest domeniu. Și având aceste scopuri, bineînțeles că pretendenta Ana Moldovana a avut posibilitatea să plaseze două ipoteze. Aceste ipoteze, bineînțeles, pornesc de la biodiversitate destul de activă, inclusiv a micoflorii din cadrul condițiilor naturale Republicii noastre și, într-al doilea rând, bineînțeles că folosind aceste elemente a naturii, tulpinile autohtone au demonstrat, sau demonstrând o eficacitate destul de înaltă, ea propune, bineînțeles, posibilitatea de a fi utilizate. Folosind în acest aspect o gamă de metode foarte importante, foarte contemporane și respectiv, care au dat posibilitatea de a înregistra niște rezultate absolut incontestabile. Dintre acestea, bineînțeles că aș putea vorbi, dar o să mă refer, bineînțeles că la unele elemente care țin de inovație. Adică sunt niște probleme în vederea utilizării mijloacelor microbiologice și anume a coleopterilor, pornind de la particularitățile acestora și imposibilitatea aplicării unor preparate foarte și foarte înalt eficiente. Și iată, anume, diferite specii de micromicete au posibilitatea și foarte bine a răspuns, deci, într-adevăr, despre cele mecanisme atât biochimici, dar și pornind de la cele fiziologo-biochimici care contribuie până la urmă dezvoltarea patogenului și asigurarea unui grad foarte înalt a gradului de îmbolnăvire a acestor insecte. În așa fel încât ea, prin acele tulpini, pe de o parte, pe de altă parte, acele mecanisme pe care le-a evidențiat, i-a dat posibilitatea ca ulterior să examineze și să facă niște lucruri de o semnificație atât teoretică cât și practică foarte și foarte importantă. Aceasta se referă, bineînțeles, că la utilizarea, posibilitățile utilizării acestora, dar nu mai puțin important este, bineînțeles, că identificarea lor prin aplicarea metodelor molecular-genetice, inclusiv prin prezentarea acestor dendrograme care se caracterizează și se bucură de un caracter inovațional foarte și foarte înalt. Drept rezultat este, bineînțeles, conceperea unui uniteze cu un text foarte bine prezentat, destul de perfect prezentat, pe 140 de pagini, așa cum dumneavoastră cunoașteți, cu o structură logică foarte bine determinată și care până la urmă dă posibilitatea să se expună toate acele rezultate a masivului informațional extraordinar de înalt și extins pe care l-a obținut. Toate acestea i-a dat posibilitatea să folosească și să prezinte și patru capitole, niște concluzii generale și niște recomandări practice foarte importante, făcând niște discuții foarte importante și foarte logice în ceea ce privește raționalitatea și realizările deja înregistrate în diferite zone ale științei mondiale. În acest aspect folosim 533 de titluri bibliografice, dar pentru noi este foarte important și considerăm că noi trebuie să apreciem foarte înalt aportul personal a pretendentei, pentru că acele 12 articole, respectiv în reviste cu Impact Factor, alte publicații de o valoare incontestabilă, destul de serioase și foarte multe dintre ele fiind în calitate de monoautor, trei brevete care până la urmă ne dă posibilitatea să ne demonstreze acele realizări teoretice care sunt orientate la soluționarea unor probleme practice,
toate acestea, până la urmă, noi considerăm că trebuiau și au fost foarte bine prezentate la diferite foruri. Eu m-am bucurat de faptul enumărării acestor foruri, inclusiv de aceste două participări la ședințele și la conferințele Asociației Internaționale de Protecție Biologică a Plantelor și una care a avut loc la a avut loc în Tbilisi, alta a avut loc de acesta în Spania, lucru care este foarte și foarte valoros și noi considerăm că la aceste aspecte și tot ce ține de rezultatele înregistrate ne permit ca noi să ajungem la o concluzie foarte clară și logică. Noi suntem cu dumneavoastră martori oculari a unei încercări foarte reușite de devenirea unui doctor în științe biologice, care până la urmă prin competențele, prin calitățile ei profesionale, precum și prin masivul informațional acumulat, se caracterizează printr-un potențial foarte înalt și capacități de soluționare a unor probleme deosebit de dificile, lucru care ea l-a demonstrat de acesta, nu numai prin rezultate, dar și prin niște implementări de acesta, care țin de posibilitatea transmiterii acestei informații generațiilor tineri, precum și deja implementarea inclusiv în unele gospodării care practică agricultura ecologică locală, zicem așa, aproape alternativă în acest aspect. Vreau să spun că toate compartimentele care sunt în cadrul temei, pornind de la introducere, unde bineînțeles că sunt prezentate toate elementele necesare, foarte clar și foarte valoroasă este prezentarea materialului și metodelor, adică pornind de la acele obiecte care au fost studiate, indiferent de faptul că acestea sunt organismele cu... Domnul profesor, aveți 10 minute acum. Da? Domnul Cădincer. Materialul și metodele. Nu, eu sunt aproape de finish, domnul Cădincean. Nu, dar îmi pare că n-am 10 minute. Deci, dacă, eu urmăresc, da, okay. Că ești, mă dați, eu uita text vorbești, dar eu urmăresc aceasta, mă rog. Ok. Estimați colegi, adică textul prezentat în structura cunoscută este o dovadă că calitatea acestui text și respectiv masivul informațional prezintă o valoare foarte serioasă. El este mai este confirmat și de niște anexe care până la urmă ne dă posibilitatea să avem încredere și un grad foarte înalt de credibilitate. Dar vreau să spun că, oricum, în activitatea științifică este imposibil fără decomiterea unor lacune, deci asta aș vrea doar câteva din ele să le vorbesc. Chiar la pagina 29, dacă ne-am uitat deci asta, adică se vorbește despre faptul și citez. Larvele și adulții speciei pot fi controlați bine cu insecticide organofosforice, inclusiv carbamat și piretroizi. Este clar că pe ultimele două nu sunt deci asta, pesticide organofosforice. Exact așa, peste o pagină, deci sau la aceeași pagină se vorbește de substanță biologică activă, cum este fipronilul și un preparat care a fost aplicat regentul și la noi a fost înregistrat, dar conform avizilor ANSA și a Centrului de Stat pentru omologarea pesticidelor din Republica noastră, el a fost exclus. La o pagină aici, deci, se mai vorbește despre posibilitatea folosirii feromonilor sexuale în combatere, dar cunoscând că feromonii sexuali nu asigură o eficacitate destul de înaltă în acest aspect, se folosesc doar feromonii nutritivi. Și în acest aspect vreau să ajungem la o concluzie. Concluzia este logic din ceea ce am vorbit, că noi avem posibilitatea deci, să apreciem foarte înalt această teză, pornind, bineînțeles, că de la actualitatea și rezultatele înregistrate. Noi considerăm că Ana Moldovan a îmbogățit destul de înalt de acesta, destul de serios, atât tezaurul cât și capacitățile Republicii noastre, deci de a combate un grup destul de serios de organisme dăunătoare, mai cunoscând și potențialul intelectual, pentru că oricum și eu am contribuit la să zicem, dezvoltarea și la evoluția anișoare în calitate de doctorant, la toate fazele dezvoltate, la toate cele trei niveluri. Îmi permit ca eu să fac o concluzie și să propun Consiliul Științific Specializat ca noi să apreciem destul de înalt și considerăm că ea merită cu prisosință conferirea titlului științific doctor în științe biologice, lucru cu care eu vreau să o felicit. Și vă mulțumesc pentru atenție. Mulțumesc, domnul profesor, mulțumesc. Cuvântul se oferă doamnei competitoare să răspundă la obiecțiile și sugestiile expuse în avizul referentului oficial. Poftim, doamna Ana Moldovan.
Mult stimate domnule doctor habilitat, profesor universitar Vlășuc Leonid, eu vă mulțumesc din suflet pentru onoarea oferită de a evalua această teză, pentru că opinia dumneavoastră a contat foarte mult pentru mine. Vă mulțumesc pentru toată bunăvoința de care ați dat dovadă și pentru obiecțiile justificate pe care mi le-ați adresat. Vis-a-vis de aceste obiecții, într-adevăr, analizând acum lucrarea, deci la pagina respectivă a fost comisă o eroare pur tehnică. La momentul redactării inițiale a tezii, eu am listat o listă întreagă de preparate de natură organofosforică, după care carabamaci și piretroizi. Ținând cont de cerințele redacționale de a reduce volumul, în procesul tehnoredactării eu acele exemplificări le-am scos, iar cuvântul inclusiv a rămas. Cu siguranță că este o erare tehnică. Vis-a-vis de produsele excluse din registrul de stat, posibil la momentul când am consultat baza de date, ele încă nu erau excluse. Totuși, acel subcapitol al tezii, el are ca scop doar să treacă în revistă ce este disponibil în literatura științifică de specialitate, pentru că este arhicunoscut, ele toate au riscuri mai mari sau mai mici pentru... Și cu siguranță că trebuie să recurgem la produsele chimice doar ca ultim remediu atunci când este justificat. Vis-a-vis de feromonii sexuali, deci... Probabil dumneavoastră ați sesizat că acolo unde menționam eu în teză feromoni, nu am scris de care sunt. Pentru că eu am scris feromonii de agregare, care de fapt se utilizează în capcane, după care nu am utilizat acest epitet, posibil trebuie să-l adaug peste tot unde menționez feromoni, să menționez feromoni de agregare. Vă mulțumesc foarte mult încă o dată pentru aceste obiecții justificate și pentru aprecierea înaltă a acestei lucrări. Mulțumesc! Ofer cuvântul doamnei Cipuliana, potențial cercetător, doctor în științe biologice, de asemenea desemnat în calitate de referent oficial al tezei pentru a expune opinia asupra tezei expertizate. Mulțumesc, domnule președinte. Ținând cont de faptul că am ascultat un aviz foarte detaliat, mă voi strădui să fiu foarte succintă. Vreau să mă opresc doar la câteva aspecte despre care nu s-a spus încă nimic aici. Primul aspect pe care vreau să-l menționez este acela de biosecuritate a preparatului elaborat de către ANA. Merită o atenție deosebită această abordare de a introduce un preparat care nu intervine în structura ecosistemului local cu utilizarea speciilor autohtone izolate din insectele de pe loc, astfel evitând intervenția în biodiversitatea locală. Cel de-al doilea aspect pe care vreau să-l menționez este stabilitatea genetică a preparatului propus de către ANA, pornind de la faptul că este unul monoclonal și deci pentru care avem o siguranță sau pentru viitor o încredere că vom avea un efect stabil și de durată pentru o perioadă mai lungă de timp, ceea ce îi dă o perspectivă pentru utilizare practică a acestui preparat. Clar lucru că este o lucrare exclusiv interdisciplinară, ar face cinste atât domeniului microbiologiei prin studiul biodiversității micromicetelor evidențiate, face cinste și domeniului de biotehnologie, bionanotehnologie, printr-o structură clasică pentru lucrări din acest domeniu. Lucrarea se bazează pe un studiu foarte profund al situației în domeniu și eu mă refer mai mult la partea de biotehnologie, pe ceea ce se cunoaște în elaborare de preparate. Cred că asta a și ajutat-o să obțină un rezultat foarte bun. Deci, impresionează coerența și logica expunerii materialului, lucrarea se citește foarte ușor, cu toate că abundă în date și rezultate și de diferit tip, în același timp este foarte accesibilă pentru o lectură așa ușoară. Se spune că genialitatea, da, este în simplitate.
nu o să punem clișeuri, sau, dar este ceva de lăudat în această lucrare. Ana vede foarte clar și viitorul, cum se va dezvolta mai departe, prin formulările cercetărilor de perspectivă pe care le are, sunt foarte bine conturate și logic reiese din ceea ce a făcut deja. Sunt foarte bune și concluziile. Ana a găsit un echilibru foarte bun între expunerea care o considerăm noi ca cercetători ideală în calitate de concluzie, dar și cerințele formale pe care le înaintează ANACECU și celelalte organe abilitate pentru aceasta, astfel că ele au structură de concluzie, dar în același timp și conțin și indicații concrete ceea ce cere situația actuală. Apreciez foarte înalt această lucrare. Clar lucru că perfecțiunea nu are limite, dar de fiecare dată la anumite momente trebuie să spunem stop până aici. Și iată, când am spus stop până aici, lucrarea este foarte bună. Și mai departe este loc de creștere, dar pentru o altă lucrare. Eu vreau să o felicit pe Ana cu această etapă pe care a trecut-o astăzi, o trece astăzi. Vreau să felicit conducătorul științific, consultantul științific, Institutul de Zoologie, Universitatea de Stat, dar și Institutul de Microbiologie, în cadrul căruia are loc susținerea cu această frumoasă ocazie. Și sperăm în timp apropiat să fim martori amânării unei diplome de doctor pentru Ana Moldovan. Vă mulțumesc! Mulțumim, doamna director! Copim, doamna căpătitoare, răspundeți la obiecție și este expusie în avizul doamnei direct oficial și poliția Ana Doctor, poliția. Mulțumesc mult, domnule președinte! Mult stimată doamnă doctor, mie îmi rămâne doar să exprim cuvintele de gratitudine și de recunoștință pentru dumneavoastră și pentru întreg Consiliul Științific, pentru că am avut onoarea și posibilitatea să susțin anume în cadrul acestui Consiliu Științific. Am simțit pe parcursul seminarului științific de profil și în etapa de pregătire a documentelor un mare suport și un ajutor. Și în ghidarea oferită de către dumneavoastră văd succesul acestei lucrări. Eu vă mulțumesc din suflet pentru cuvintele expuse și pentru această posibilitate frumoasă. Mulțumim! Mulțumim! Estimați colegi, urmează discuția și cu rezultatelor tezei. Membrii Consiliului Științific specializat și expun părerea în mod obligator asupra noutăți, scolorii științifice și activii a tezei. Poftim, cine începe? Poftim? Domnul academician, dacă spate, da? Da, domnul academician. Cuvântul se oferă domnul academician Aurelian Gulea, omul elitării publicii Moldova. Mulțumesc, domnul președinte. Eu nu zic întâmplător, dar deci am avut în interes ca să ascult această lucrare. Păcate n-am avut la îndemână autoreferată, dar mi-a făcut o concluzie ascultând-o pe doamna Moldovan și ascultând și referenții eficiare. Spun din start, da, lucrarea este bună și merită să fie apreciată cu titlul de doctor științe biologice. Eu aș vorbi un pic de perspectivă, poate. Dacă ne referim la metode biologice de combatere, deși clar, și când vorbim de metode chimice, tot este clar. Deci se insistă pe metodele biologice, n-am nimic împotrivă. Dar eu vreau să vin cu o invitație. Iată, și eu și chiar în colaborare cu academicianul Rudic, tot de Raș, noi am încercat să acționăm asupra celulilor de cancer cu până când cu metode chimice. Și în toată lumea tot așa se face. Dar noi știm că aceste metode fizice, chimice, deci duc la multe efecte adverse. Propunerea mea este ca să vă includeți, ca să încercați să găsiți remedii biologice, tot pentru a combate celule de cancer.
Deci cu atât mai mult că la îndemână, am înțeles că aveți un instrumentariu, deci puteți să urmăriți la nivel de ADN-ul, să zicem, influența. Și atunci eu cred că această colaborare, sau mai bine zis, această deci, inițiativă de a folosi aceste metode pentru combaterea cancerului cu metode biologice ar fi un pionerat. Noi cu Academicianul Rudic am făcut câte ceva la timpul nostru, dar eu cred că asta nu este destul. Și pentru următoarea teză, de ce nu, să încercați să mergeți pe această cale. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnul Academician! Da, inițiativa e foarte frumoasă și bună și din perspectivă. Mulțumim încă o dată! Deci, poftim cine mai dorește din online, cine dorește, cine dorește din prezență. Hai să începem cu prezența. Poftim, domnul profesor Iorcan. Mi-a lui ridică mâna de la început, nu m-am spus el. Da, văd că, da. A spus că vocea mai. Domnul Cădmician, într-adevăr, astăzi suntem martori la o lucrare foarte importantă. Deci și prin metodele folosite, și prin volumul de lucru, și importanța nu numai științifică, dar și aplicativă, demonstrează că ea este benefică și merită să fie apreciată în alt. După mine, dacă reies din cerințe față de doctor habilitat, aici este că competitorul trebuie să soluționeze o problemă științifică aplicativă de importanță majoră. De ce această lucrare nu corespunde la aceste cerințe? La o lucrare doctor habilitat se cere 20 de lucrări minim. Mă scuzați, domnul profesor, eu momentan vă răspund la chestia asta. Vreo 10 ani în urmă, domnul actualul profesor Nicolae Gladun a prezentat doctor, piesa de doctor în știință, de doctor, nu da. Habilitat. Și la Consiliu s-a hotărât că se-i dea titlul de doctor habilitat. Deci toate liniile corespunde. Și nu rog să o găsi unul acolo, de care spuneți, mă te întâi pentru ca să-i dea doctor. Și după aceea doctor habilitat. Și în sfârșit doctor habilitat s-a anulat și a rămas ca doctor. Dacă nu era votat, trebuie să-i petiți încă o dată. Acest gând am vrut să spun, domnul Cădmician, am menționat că într-adevăr este o lucrare foarte importantă și după criteriile care se cer față de ceea, dar gândul că l-a spus dumneavoastră, îmi amintesc și conducătorul meu, Cădmicianul Spaschi, vorbea tot despre un coleg să prezinte habilitatul. Nu te grăbi, poți rămâi și fără una și fără alta. Așa e. Mai bine întâi fă una, și în timpul apropiat și al doilea. Dar de cele spuse, într-adevăr, corespunde față cerințelor de teză de doctor, este o lucrare muncită și cele trei brevete și 8 medalii de aur, 2 de argint și 2 de bronz, confirmă că este o lucrare bună și necesită. Și eu o să votez pe... Mulțumim! Da. Mulțumim! Următorul! Poftim! Domnul profesor Iorcanu mărg doată mai ești prim ca să se dă cu poarta ușa. Dar după aceea de acum... Ușa deschide, poate, pe prim. Și eu am deci prim, că nu este nevoie de... Într-adevăr, lucrarea doamnei competitoare este foarte, foarte, foarte bună, este foarte muncită. Graficile și tabelele prezentate în lucrare sunt extraordinare, sunt foarte multe fotografii calitative, publicațiile vorbesc de la sine, prezentările, la participările la conferințe naționale și internaționale, lucrările monografice și lucrările în articole impact, toate aceste chestii vorbesc despre faptul că la această lucrare s-a muncit și s-a muncit din greu. Dar eu, ca orice om, trage la turta lui, eu trag la turta mea. Adică sunt trei specii de insecte și de asta eu mă îmbrătesc în jurul acestei trei specii de insecte. Eu vreau să-mi exprim un regret că doamna Ana a lucrat așa mai separat, mai închis și nu știu cum nu s-a prinit să colucrăm noi cu entomologii noștri.
că noi am fi fost foarte binevoitori și am fi fost dat niște sfaturi foarte utile, anume la faptul că sunt anumite criterii cum să scrie o specie în lucrare și criteriile astea ar fi bine să fie respectate și în cazul dacă ar fi fost scrise corect, ele nu mai ar înfrumuseța lucrarea și eu cred că Ana o să iei în considerație aceste obiecții și la, eu de obicei la toți îi rog să, înainte de a începe a scrie lucrarea, varianta finală, să se consulte cu specialiștii în domeniu. Pentru că, în realitate, o specie de insecte trebuie să fie scrisă corect. Genul, numele speciei, autorul, de plin, nu prescurtat și anul când a fost specie descrisă. Această obiecție, Anșoara, mai înțeles. Adică sunt trei specii și meritau să fie scrise corect. Următoarea obiecție, de asemenea ca și domnul profesor, am văzut unele expresii care pe mine un pic m-au... Am să spun numai despre o singură expresie. Larvele pot evita pericolul datorită habitatului subteran. În cazul ăsta merge vorba de... Vorba este. Ascunzișurile din sol și anexele lui, pe când habitatele subterane sunt fiind considerate peșteri și grote. Asta e o chestie pur de specialitate, pentru că tema interdisciplinară, un pic aici s-a... Da. Și, de asemenea, unul din... poate eu sunt, poate exagerez cu patriotismul meu, dar totuși când facem o lucrare într-un domeniu în care deja s-a lucrat foarte mult înaintea noastră, eu vorbesc despre curculionoide, ar fi bine să fie menționați lucrările predecesorilor noștri, care, desigur, merită să fie puși în valoare. Vorbesc în principiu despre catalogul domnului Poreas din 1998. A fost un catalog care a fost în premieră publicat în afara Republicii Moldova și are o valoare europeană, până în ziua de azi o stă pe site-urile internaționale și are un preț destul de bun. Acestea sunt fiind obiecțiile. Eu cu nimic nu micșorez aportul doamnei față de toate lucrurile care le-a făcut ea, le-a prezentat în lucrare, de partea microbiologică a lucrării, dar tot aș avea că și partea entomologică să arate la fel de frumos ca și partea microbiologică. Ați finalizat cu aceea ce am vrut eu să vă comentez. Dacă i-aș plăta sub în domeniul zoologiei, e sigur că vă consulta, bine aș plăta. Nici o problemă. Dar ce ați vorbit corect, ați vorbit. Sau dacă la Institutul de Genetică, la sigur că nu vreau de ce erau vorba. Mulțumesc! Următorul? Domnul președinte! Bacă slavă, tovarăși mamă! Mulțumesc frumos! Deci, de fiecare dată când colegii au spus opinia, eu tot... Notez. Nu, nu notez. Tot îmi tai. Tot îmi tai din ramele. Și la urmă a rămas și eu cu... Da. Deci, vreau încă o dată să reiterez că teza de doctorat corespunde tuturor exigențelor stipulate în actele normative ale Agenției Naționale pentru Cercetare, asigurarea calității în educație și cercetare. Deci, teza corespunde cu direcțiile prioritare de cercetare, de cercetare, dezvoltare a țării și a tendințele specifice ale cercetării europene. Actualitatea și necesitatea cercetărilor efectuate în cadrul tezei formate prin condiții obținute la rezolvarea problemelor societății contemporane, contemporane înaintea de strategie europeană pentru bioeconomie durabilă și securitate alimentară. Personal m-a impresionat foarte mult metodologia utilizată, care evidențiază caracterul multidisciplinar al cercetării și este adecvat scopului și direcțiilor și obiectivelor de cercetare. Pentru mine personal, ca fost șef al Colecției Naționale de Microorganisme Nepatogene, o deosebită importanță are faptul că Colecția Națională și-a suplinit genofondul microbian cu o serie de tulpini autohtone noi, de interes biotehnologic, de care până atunci colecția nu a avut. Și asta este un fapt foarte îmbucurător. Și, în final, vreau să menționez teza de doctor a competitoare Ana Moldovan, cu denumirea care o cunoașteți, prezintă o cercetare finalizată, abordată sub multiple aspecte și permite să mă exprim pentru aprecierea ei la cel mai înalt nivel și consider că competitoarea merită pe deplin gradul științific de doctor în științe biologice.
și o felicit încălătorul competitorii și conducătorul și consultantul științific pentru această lucrare. Mulțumesc, domnul doctor. Stimați colegi, cuvântul se oferă doamnei Svetlana Codreanu, doctor, diferențial, testător. Poftim! Eu, dacă Oleg a spus că eu tăiet, eu chiar sunt la urmă. Dacă la Consiliul Științific Specializat noi am apreciat teza aceasta cu calificativul bine, eu i-aș pune nota foarte bine. Cum spune domnul Leșanu, prima, cum spune domnul Leșanu? Prima întâi. Prima întâi, da. Deci astăzi Ana este prima întâi. Îmi place integral teza, rezultatul acestei munci de mulți ani, pentru că eu știu că Ana nu un an și nu doi și nu trei face teza asta și asta se vede. Se vede maturitatea acestei teze. Îmi plac mai multe lucruri, îmi place strategia cercetărilor, foarte logic, foarte bine gândită. Îmi place că Ana propune o colecție de fungi, entomopatogeni. Îmi plac fișele care descrie fiecare tulpină izolată și identificată. Îmi plac metodele cum le-am îmbinat. Dar cel mai tare îmi place competitorul. Cred că dacă ar fi vreun concurs pentru cea mai bună prezentare a tezii, cred că Ana are șansă să ia locul întâi. Îmi place cum ea răspunde la întrebări. Deci ceea ce dovedește că este chiar un cercetător foarte bine pregătit și foarte matur. Eu te felicit, Ana, și îți doresc succes. Cred că, sigur voi vota pentru. Mulțumesc, Ana. Cuvântul se oferă în sfârșit secretarul științific, care a lucrat cel mai mult în pregătirea fiind de astăzi. Și pentru că eu sunt acea care cunosc lucrarea de la începuturilor, rămâne doar să spun cu voce tare că, într-adevăr, teza împrunește toate cerințele regulamentare ale ANACET către aceste de lucrări științifice. Sigur că mă asociez la toate cele expuse, în special de colegii mei, biotehnologi, iar autoarea merită să-i se confere titlul științific de doctor în științe biologice. Mulțumim! Stimați colegi! Eu am vorbit dumneavoastră când la seminar, la prezentarea lui la seminar am fost foarte impresionat, fiindcă aici, într-adevăr, este o lucrare inter-multidisciplinare, este o lucrare cu un volum extraordinar de mare realizat și eu sunt de acord cu domnul profesor Erhan, care este dacă era de acum doctor, mergea liber la doctor habilitar. Deci, metodologia corectă, interactivă, activitate cu diferite centri, laboratoare, de... până la urmă, atât prezentarea, cât esența, cât formarea lucrării, concluzii, mai departe, kit-urile lucrări publicate, brevete de invenție, tot, și principalul, tehnologia de obținere nu produs în preparat secție, vorbesc de ceea că, deci, doamna Conducătoarea este un specialist pregătit, un specialist care merită, fără doar și poate, titlul de doctor în științe biologice. Și fără doar și poate, sunt, deci, această lucrare. Și, în măsura posibilităților, o să îi promovez rezultatele, dacă fie ocazie. Mulțumesc! Deci, cine mai dorește? Eu, dacă se poate. O secundă. Da. Am vrut să fiu un pic de profet și consider că teza o să fie teza de excelență a anului. Asta nu trebuie, eu ce am vorbit? Noi mai sunt comisii, chestii, undeva cumva și... Da. Are șansă foarte mare. Da. Nu, dar asta mai pe urmă se face, nu? Da, asta se face... Da, mai pe urmă. Acolo, ANACET, da. Am de care șansa să o câștigem. Asta ANACET cu hotărăște. Doamna Munteanu. Mulțumesc mult, stimați președinte, stimați membri ai Consiliului Științific, stimați referenți oficiali și onorată asistență. Cu permisiunea dumneavoastră, doresc și eu astăzi să-mi expun părerea
despre Ana ca despre o colegă. Acum 11 ani în urmă, studenta anului 2, Ana Moldovan a pășit pentru prima dată pragul laboratorului de sistematică și filogenie moleculară din cadrul Institutului de Zoologie. Ea și-a exprimat interesul față de cercetările efectuate în cadrul laboratorului și dorința de a-și realiza teza de licență în laboratorul nostru. Dorința de a învăța și cunoaște cât mai multe au motivat-o pe Ana să se includă imediat în activitate de cercetare din cadrul laboratorului, ea participând activ împreună cu colegii la procesul de colectare a materialului biologic, la procesarea materialului colectat și analiza datelor, învățând totodată metode noi de lucru. Iar posedarea la perfecție a limbilor română, rusă și engleză i-au permis Anei să studieze profund literatura de specialitate, să-și cimenteze cunoștințele în domeniu și să participe la procesul de interpretare a rezultatelor obținute și elaborare comunicărilor și articolelor științifice. Pe parcurs, Ana a dat dovadă de aptitudini de a lucra atât în echipă cât și individual, venind de multe ori cu noi propuneri și soluții. Am fost martori oculari la evoluția Anei de la teza de licență, apoi masterat, la moment doctorat. Ea a făcut față tuturor provocărilor și chiar impedimentelor apărute pe parcurs, demonstrând insistență și perseverență în lucru. Competitoarea de astăzi, doamna Ana Moldovan, este un cercetător format. Ea știe să-și adreseze o problemă științifică și să caute soluționări prin aplicarea cunoștințelor și experienței acumulate pe parcursul anilor, drept dovadă fiind teza de doctorat prezentată astăzi. În concluzie, sunt onorată să particip astăzi la acest eveniment mult așteptat. Consider că doamna Ana Moldovan merită să îi se acorde titlul științific de doctor în științe biologice, iar calitatea și complexitatea tezei denotă meritul acordării calificativului tezei de excelență. Exprim sincere felicitări autoarei, doamnei Ana Moldovan, conducătorilor științifici, domnului academician Ion Toderaș și domnului profesor Mihai Leșanu. De asemenea, felicitări mamei Svetlana și celorlalți membri ai familiei. Avem cu ce ne mândri. Desigur, îi doresc doamnei Moldovan în cariera ulterioară de sine stădătoare mult succes și noi îți vom fi alături atunci când vei avea nevoie. Mulțumesc pentru atenție. Mulțumim. Stimați colegi, ședința de astăzi ar fi cumva neîmplinită dacă n-am ascultat opinia doamnei Laurenția Ungureanu, directorul Institutului de Zoologie. Sper că o invităm să ne explicăm opinia și dumneavoastră. Da, mulțumesc, domnul academician, domnul președinte al Consiliului, stimați colegi, stimată audiență. Am trăit adevărate clipe de satisfacție ascultând prezentarea Anei Moldovan astăzi. Este indiscutabilă actualitatea acestei lucrări. Nu vreau să intru în detalii, deoarece vor fi de prisos, au fost menționate și de membrii Consiliului și le-a expus și Ana în timpul prezentării și în timpul răspunsurilor la întrebări. Doar vreau să menționez că, într-adevăr, este o lucrare foarte bine gândită, lucrată cu minuțiozitate și prezentată la fel de frumos, așa cum a fost și calea spre această zi de susținere a tezei. Ana face parte din Laboratorul de Sistematică și Filogenie Moleculară, cel mai tânăr laborator din cadrul Institutului de Zoologie, și eu sper că în continuare, Ana își va aduce o contribuție substanțială în fortificarea acestui laborator, în soluționarea problemelor științifice care țin de activitatea laboratorului și în cadrul direcției de cercetare a acestuia. Au menționat mai multe personalități participante la această ședință că
lucrarea este destul de consistentă și chiar au propus unii ca să fie evaluată la nivel de teză de doctor habilitat. Eu consider că este bine să-i oferim anii ceea la ce a atins astăzi titlul de doctor în științe biologice. Problemele în acest domeniu sunt multiple și Ana urmează să se încadreze în soluționarea lor și pe viitor. De ce să mergem cu punctul aici? Deci nu-mi rămâne decât să-i urez succes, idei creative și răbdare, curaj spre realizarea acestora pentru a obține noi și noi rezultate cu care să se mândrească atât Universitatea de Stat în care activează și Institutul de Zoologie din care face parte la fel și mulți ani să-i dorim ei, familiei, sănătate pentru a-și realiza și pe viitor toate aspirațiile științifice. Mulțumim, doamna director! Estimați colegi, deoarece toți membrii Consiliului Științific Specializat și-au expus opiniile asupra tezei, urmează procedura de aprobare a hotărârii Consiliului Științific Specializat. Proiectul hotărârii pentru operativitate și pentru, știți, perioada asta care avem noi acum, a fost transmis fiecare membru al Consiliului, fiecare membru a făcut cunoștință și a făcut notițe. De ce eu aș propune ca deci, să-i oferim cuvântul domnului secretar științific să citească decizia Consiliului și să luăm în considerație obiecții care au fost făcute. Da? Sunteți de acord cu așa? Da. Ca să nu citim, noi putem citi, dar dacă ați citit fiecare în parte, nu are rost să repetăm. Corect. Okay. La concluzia Consiliului Științific Specializat D167-01-39 asupra tezei de doctor a doamnei Moldovan Ana, cu titlul Controlul biologic al coleopterilor cu lumonanie, dăunătorii ecoturilor agricole, conducător științific Leșana Mihai, doctor științe biologice, conferențiar universitar, consultant științific, Tudoraș Ion, doctor habilitat în științe biologice, profesor universitar, academician Universitatea Unirii Republicii Moldova. Este o lucrare științifică, multiaspectuală, finalizată, care prezintă soluții referitor la o problemă de cercetare importantă pentru domeniul abordat. Necesitatea obținerii copilului autohtone de pungi cu activitate din insecticide spălită pentru utilizarea acestora în controlul biologic al dăunătorilor și cu proprietăți favorabile pentru integrarea în calitate de biopesticide în sistemele de producție agricolă. Prin conținutul științific, abordarea multilaterală a problematicii studiate, originalitatea rezultatelor obținute și volumul apreciat de obiectate analizate și interpretate științific, corect și logic, teza de doctor corespunde prevederilor regulamentului de funcționare a consiliilor științifice specializate și de conferirea titlurilor științifice și științifico-didactice aprobat în decizia Consiliului de Conducere al ANACEC din 10 octombrie 2018, completat, modificat prin decizia Consiliului de Conducere la ANACEC numărul 1 din 15 martie 2019, pe autoarea merită conferirea doctorului științific în doctorul științe biologice. Consiliul Științific Specializat D-167-01-39, în conformitate cu actele normative ale Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare, a decis, a conferit doamnei Moldovan Ana titlul științific de doctor în științe biologice, a solicita Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare să confirme hotărârea Consiliului Științific Specializat de a conferi doamnei Moldovan Ana titlul științific de doctor în științe biologice și a elibera diploma respectivă. Deci, această hotărâre a Consiliului Științific Specializat mai include un punct unde pentru conferirea titlului științific de doctor în științe biologice doamnei Moldovan Ana, Consiliul Științific D-167.01.39, în prezența a 6 membri, 5 în prezență fizică și 1 în lucrat online, de numărul total de 6, deci care și-au expus aprecierile înalte și au propus de a conferi acest titlu doamnei Ana Moldovan. Deci noi trebuie să includem și rezultatele procedurii de vot în această hotărâre.
Această hotărâre se votează nominal de către fiecare membru al Consiliului Științific, semnând, deci, contrasemnătură. De ce noi o să rugăm o pauză de o minută, cred că, da? Ca să facem asta. Nu, dar fără dânsa. Doamna Svetlana, o să rugăm să... Să vorbească. Da, să vorbească, da. Dar mie i-am spus o sână. Nu, niciodată. Pro sau contra? Da. Poate să scrie în chat. Da, în chat. Cel mai bine. Doamna Codreanu să scrie în chat. Unii transmiteți, mă. Dar pe ei aude. Aude, da? Da. Interesant. Eu scriu în chat, da? Da, da. Am deschis chat să o vadă toată lumea. Da. Acum, dacă la sfârșit, observați eu unde sunt în ecran. Da, o să plată grijă. Cupă, dar tot. Vă stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, stimați referență și chat. Conform procesului verbal privind rezultatele votării membrilor Consiliului Științific Specializat, D0967-0139, din cadrul Institutului de Microbiologie și Biotehnologie, din 25 februarie 2021, pentru aprobarea integrală a hotărârii, inclusiv a deciziei de conferire a titlului științific de doctor în științe biologice, competitoarei moldovan Ana, în baza susținerii publice a tezei de doctor cu titlul Controlul biologic al coliopterelor curculionoide dăunători ai culturilor agricole, extremist mă întâlnesc, eu mă întâlnesc, dar tot mă bălbuie. Da, au votat pro 6 membri Consiliului Științific, contra 0, astfel unanim, deci doamna Moldovanoana, sub astăzi teza de doctorul științei biologice. Procesul verbal e semnat de secretarul științei al Consiliului, de doctorul științei biologice, Chiriac Tatiana, cu trimțar cercetător. Ultimul cuvânt se oferă competitoare. Vă mulțumesc mult, domnule președinte, pentru cuvântul oferit. Țin să mulțumesc din suflet, în primul rând, conducătorului științific, domnul doctor conferențiar universitar Leșanu Mihai, pentru acceptul de a conduce această teză, pentru suportul metodologic, susținerea oferită pe parcursul anilor în cadrul Universității de Stat din Moldova, pentru ghidare. Mulțumesc din suflet domnului academician Ion Todiraș, om emerit al Republicii Moldova, pentru că acum 10 ani în urmă mi-a permis să fac parte din familia Institutului de Zoologie, pentru că m-a susținut în începuturile mele și m-a susținut pe parcurs metodologic, cu consultații în organizarea procesului de cercetare. Sunt profund recunoscătoare. Îi mulțumesc din suflet doamnei doctor Munteanu Moteschi Natalia pentru faptul că din moment ce am pășit în laborator mi-a fost alături, mi-a oferit suport atât științific-metodic cât și suport omenesc și a contribuit substanțial la formarea mea atât ca specialist cât și a om în toate sensurile acestui cuvânt. Mulțumesc din suflet onoraților membri ai Consiliului Științific Specializat, mult stimate domnule președinte academician, om emerit al Republicii Moldova, vă mulțumesc profund, sunt recunoscătoare. Mult stimați membri ai Consiliului Științific, toate sfaturile dumneavoastră sunt doar într-o cristalizarea și maturizarea mea ca un cercetător științific, eu vă mulțumesc din suflet. Mă stimați referenți oficiali, vă mulțumesc pentru ghidare, pentru faptul că ați acceptat să analizați această lucrare și prin atribuția dumneavoastră ea și-a avut completitudine, pentru că fără de aceste sfaturi ea nu ar fi fost completă. Țin să mulțumesc tuturor colegilor
din cadrul Institutului de Zoologie și din cadrul Universității de Stat din Moldova. Mulțumesc din suflet doamnei dr. Bârsana Ana, șef de departament Biologie și Ecologie, pentru faptul că mi-a fost alături mereu când a fost nevoie. Doamnei dr. Habilitat Aurelia Crivoi, pentru faptul că astăzi dimineață chiar mi-a telefonat și mi-a susținut cu un cuvânt de încredere. Ea este acea călăuză în lumea științifică din Facultatea de Biologie și Pedologie, care îndrumă toți studenții pe calea cercetărilor științifice. De asemenea, nu în ultimul rând, mulțumesc din suflet familiei mele, mamei și soțului Vladimir pentru tot suportul și pentru că uneori când este nevoie, mă mai rabdă. Deci le mulțumesc din suflet. Și tuturor celor care au fost alături, nu fizic, dar online, vă mulțumesc mult pentru bunăvoință și îngăduința de care ați dat dovadă. Mulțumim! Stimați colegi, cu asta am terminat. Mai mult ca atât vreau să vă spun că astăzi este prima sesiune oficială a unei tezi doctor în știință în sala asta nu amenajată, în numele profesorului Mircea Cipri. Și vreau să aduc sincere mulțumiri conducerii Institutului, doamnei Leana Cepoi, în special domnul Lechi Săliț, care s-a ocupat de Leana, așa, da? Svetlanei, Codreanu, ia. Nu, stați, eu ajung. Și în special, doamnei doctor Svetlana Codreanu, care și-au pus sufletul, insistența, au găsit căi posibile și imposibile, ca să avem așa o sală frumoasă, într-un timp să ascultăm teze de doctor Frumacheț. Vă mulțumesc a toți pentru participare, o zi bună, sănătate!